Salut! Mă numesc Valentina și te voi ghida pas cu pas cum să accesezi platforma Moodle, o platformă open source destinată studiilor la distanță, de unde poți accesa suportul de curs, să susții testări, să faci cunoștință cu profesorii și colegii de facultate. Aici o să remarc că tutorialul este destinat studenților înscriși la Universitatea de Stat din Moldova, Facultatea Științe Economice. Până începe crearea contului Moodle, conform cerințelor înaintate, este necesar de creat un cont Gmail personalizat care va avea următoarea structură. Pe prima poziție se va plasa abreviere specialității la care ai depus actele, anul de înmatriculare, numele cu litere mici, punct, prenumele cu litere mici, @gmail.com. Facultatea Științei Economice include următoarele specialități. Aici aveți abrevierile și denumirile. Contabilitate, FB, Finanțe și Bănci, MK, Marketing, BA, Business și Administrare, Turism și Servicii Hoteliere, CIE, Cibernetică și Informatică Economică. O să revin încă o dată la structura contului personalizat, deci pe prima poziție plasăm abrevierea specialității la care ai depus actele, anul de înmatriculare, numele, punct, prenumele cu litere mici, în continuare @gmail.com. Pentru a forma contul personalizat, vom deschide o pagină web, vom nota gmail.com, Dacă deja aveți un cont Gmail, nu uitați să-l deconectați. Și modificăm limba, ca să ne fie mai ușor să ne orientăm. Continuăm cu folosiți alt cont, creați un cont pentru mine și vom introduce prenume, nume, de exemplu, Ana Doru. Nume utilizator. Nu uitați să-l generați conform structurii prezentate anterior. Doru.ana. Așa. Parola. Vă recomandă să vă faceți notiție, anume numele utilizatorului, ca să nu uitați, și parola pe care trebuie să o stabiliți la formarea contului Gmail. Ne întreabă numărul de telefon, el este opțional, dar vă recomand să-l setați, întrucât securizarea datelor este la un nivel foarte avansat. Vă cere ziua de înregistrare, adresa de e-mail pentru recuperare opțional. Deci dacă mai aveți un e-mail, puteți să-l indicați. Puteți să indicați ziua de naștere. Genul, deci urmați și completați. Aici citim dacă avem nevoie, da, cu cerințele sau care sunt înaintate și contăm cu sunt de acord. Așteptăm puțin. Felicitări! Contul Gmail personalizat este deja
disponibil, îl aveți creat. Aici puteți vă apropia să vedeți Ana Doru și adresa e-mail. Odată ce aveți contul Gmail, apelăm următoarea pagină web, Moodle, USM, îmi dă. Inițial, eu acum o să mă deconectez. Inițial, iată, o să apară pagina de început, unde în partea dreaptă sus găsiți autentificare. Dacă nu aveți cont creat, vom accesa butonul Creează cont și vom nota nume utilizator. Se recomandă ca să fie înscrise cu litere mici și ca să nu uitați. Pentru noi va fi Ana Doru, tot prin punct, iarăși stabiliți o parolă, nu uitați această parolă, să vă notați, să nu uitați. Dacă ați uitat-o după formarea contului, nu-i problemă, puteți să o restabiliți. Adresa de e-mail. O scriem adresa personalizată, deci cont 20 doru.ana@gmail.com. Îl repetăm. Nume Doru, prenume Ana, orașul Chișinău, țara Republica Moldova și bifăm, nu sunt robot. Semafoare, alegem semafoarele. Creează noul meu cont. Dacă lucrați de pe calculatorul vostru personal, puteți să salvați parola, dacă nu, o anulați. Și citim. Un e-mail a fost trimis la adresa dumneavoastră. Atunci vă deplasați, prima intrare pe platforma Moodle se face din contul Gmail. Observați că aici a apărut un mesaj nou Moodle Tech Support. Cei care au deja un cont personalizat, fiți atenți, poate să vă apară și în spam acest mesaj. Eu aici nu am spam, este un cont nou, dar vă rog, fiți atenți, nu vine mesajul în cele intrate, deci mesaje primite, căutați grupa cu spam. Odată ce ați primit mesajul, îl ați deschis, ați urmat linkul și primim o înștiințare că înregistrarea a avut loc cu succes și continuă. Iată, deja sunteți autentificat Doru Ana, sunteți pe platforma Moodle USM. În continuare, urmează să accesați cursurile la care trebuie să vă înscrieți. Le găsim din meniul Cursuri, Cursuri USM, Facultatea Științe Economice și aici este foarte ușor să vă orientați. Avem ciclul 1, ciclul 2, ciclul 3, ciclul 1, licență. Le-am deschis. O să o găsiți aici cursurile grupate pe specialități pentru business și administrare, cibernetică. Iată, dacă deschidem, aici sunt iarăși anul 1, anul 2, anul 3. Așa, o să revin înapoi. Dar sunt discipline care sunt susținute la toate specialitățile. Ele se află în grupul discipline comune. Eu o să merg în acest grup, o să iau anul 1 și aici o să găsesc disciplina tehnologie informaționale. Sunt foarte multe discipline, iată. Tehnologie informaționale de comunicare, Târșu Valentina. L-am deschis. Pentru a vă înscrie la acest curs, aveți nevoie de o parolă. Parola de înscriere o să o primiți de la profesorul cursului. O să anticipez lucrurile, deci voi urmează să obțineți orarul
cursurilor care se vor începe de pe 1 septembrie și în orar o să aveți informația cu referire la prima întâlnire cu profesorul. Și respectiv la această întâlnire o să obțineți această parolă. Eu o cunosc și eu mi-o